Salutare și bine v-am regăsit la un nou videoclip din seria de roleplay. Vă rog să mă scuzați că n-am mai postat. Aici avem Skoda frumos. Știți că în videoclipul trecut am avut numere de Ilfov 03 TDI, cam așa, nici nu mai știu. No, alea au fost pentru videoclip, așa să dea bine. Păi mi-am matriculat frumos și Skoda, M03 mat. Și am cumpărat un golfuleț. Iar golf. Iar am luat un golf. E tot rujinit, copt. E culoare la fel ca la ăla care l-am avut când stăteam la cealaltă casă. Nimă, dar cine mi-a deschis? Deschis portbagajul. Nu, nici nu stă închis. Ia stați că încerc eu să-l închid cumva. Na, uitați, vedeți că e va de capul lui golf. Chiude-te, mă. Stai, domnule, închis. Nu mă plec de lângă mașină, nu mă văd că deschide portbagajul. Așa că dau două ciocane și se închide. Două picioare. Că ciocan n-am la mine deocamdată. No, bun, am rezolvat și cu portbagajul. Sper, nu sigur. Hai să dăm o tură. Dar sper să nu se deschidă în mers. Mamă, am frunză în mașină. Nu pot, așa. Dai. E treabă că m-a lăsat. Eu zic că e fain golful. Bine, pe dinăuntru. Până afară nici n-are rost să mă uit la el. Cred că-l fac pe ăsta de off-road. Bă, am testat și claxonul. Direct de Dace. Îi motorul la golfulețul ăsta de 1.6, ca la Skoda. Dar îi pun eu de 1.9 ALH. Stați liniștiți că îi pun eu de 1.9 ALH. Nu, asta e frâna de mână, am testat-o. Asta sunt frânile. O, stai că eu accelerez acum. Bă, dar are frâne bune. Și mere, bine. Wow. Bine că n-am luat indicatorul. Vai, dacă luam indicatorul. Mamă, dar ce claxon are. Nici nu știu câți cai are. Ia stați că mă aduc eu aminte. Are numai 90 de cai. Ioi. Dă-i! Trage, mă! Mamă, dar ce merge de bine. Haide capul meu. Dar pe cum? Ca 110 aveam la oră. Nu chiar. Aproape, cam pe acolo, pe 100. Vai! Păi, dar asta nu stă să-i dau asigurarea. Lasă. Sigur n-am nimica. Hai să ne oprim aici să vedem. Nica tătă, nici nu se cunoaște, un tic e îndoit. Nu, lasă. Un tic e grila îndoită. Lasă, că dacă mă nervez o și scot. Și nici nu mai pun. Nu, stați liniștiți, o îndrept.
Păi dacă nu stă să-i dau asigurarea, nu mă duc să-i o dau. Hai că m-am băgat și eu. Golfulețule. Uite-te cum merge asta, s-a băgat. Nu cum merge încet. Trebuie să mă bag în depășire, să-l depășesc. Mamă, dar ce derapez. Să fiu pregătit cu claxonul. Bă, dar ce face ăla? Hai de capul meu. Ați văzut cum a venit? Direct cu scârt virajul. Nici nu mă mai opresc, că poate nu mai mere să plec din pantă cu golful ăsta. Ia scrieți acolo voi în comentarii dacă merită să-l repar. El mere foarte bine. Numai de rugină trebuie să scăp. Las că mă duc și întorc. De rugină trebuie să scăp. Și apoi bine. Cred că videoclipul ăsta o să-l filmez pe mai multe zile. Că vreau să-l filmez când e mașina gata și așa. Bun. Revin din următoarea zi. Bun, am căutat piese pe internet. Urmează să mă ajungă. I-am comandat aseară. Acum e a doua zi. Și rost de off-road am. O fac mașina de off-road. M-am decis să fac mașina de off-road. Că închide-te, nu deschide-te. Așa, bun. M-am decis să fac mașina de off-road și o fac de off-road. Nu mă lăs. Nu mă lăs. Și punct. Mă duce în gard. Bun, am pus și eu frumos. Bă, nu să mai deschide ușa. Ia stați că revin după ce ies din mașină. Am găsit cauza. Am ieșit pe cealaltă parte și... Uitați ce e aici. Că mai rău fac. Gata, am reușit. Bun, acum hai să închidem ușa. Îi strâmbă. Îi cumpăra și ușa alta. Am ușă, dacă e coptă, dacă nu e coptă, asta e partea a doua. Ușă să fie. Bun. Am spart stopul. Ai, ce zăpăcit. În fine. Bun. Revin după ce modific în ghilimele golfulețul ăsta. Bun, am revenit. Parcă mere mai bine cu roțile noi. Nu știu, așa mi se pare. Bun, deci, nimă, ce s-a auzit? Ceva, cred că la frâne. Problema e și cu frânele. Deci, ce am vrut să zic? Am pus roțile de off-road și am scos, dați că bag mașina în curte și vă arăt. Bun. Nima, am uitat, am mers cu farurile oprite. Bun. După cum vedeți, i-am pus niște roți de off-road. I-am fixat ușa ca lumea, nici n-am mai luat alta.
Și la grill în față am, cum se zice, am desfăcut-o și am dat un pic cu ciocanul și am făcut-o înapoi cât de cât. Și stopul, i-am luat altă sticlă. Și uitați aici, i-am luat bancheta tot și preșurile din față, că, bine, preșurile nici nu știu de ce le-am luat, dar le-am luat. Dacă trebuie să, eu mă duc în pădure cu mașina asta. Și dacă trebuie să iau niște lemne, eu frumos cu, cum îi zice, bag lemnele aici ca în dubă și am venit acasă. Nici nu știu să dau bara jos. Și am pus suspensii de raliu. Toate astea m-au costat. Deci, suspensia de raliu m-a costat 700 de euro. Lumea, nu 700. 300 de euro m-a costat. I-am pus numai pe față. Cam scumpicel, dacă mă întrebați pe mine. De fapt, nu știu, nici nu mă pricep. Bun. Sticla de stop m-a costat 200 de lei și cam atâta. Că în rest am îndreptat eu. Bun. Dar ore mă întreb eu, oare să-i dau bara jos și să-i pun scut de jip? Nu. Hai să mergem să o testăm. De fapt, știți ce? O testăm în videoclipul următor. O să închid aici videoclipul. Abonați-vă, dați like, să aveți o zi frumoasă. Pa, pam!